Mai trec o dată peste rânduri și încă-mi vin și voi atâtea gânduri. Dar știu că am scris, Doamne, atât de multe, dar sunt trăiri de 1000 adunate. Primejdii, glorii, temeri, rele, zile cu înfrângeri și victorii, ani cu eșecuri, dar și glorii. Am tot mai strâns pe foi mai multe versuri și văd că, Tată, Tu le-ai ținut mersul. Am început să știu de Tine târziu, când Tu de mult te îngrijai de mine. Tu mă priveai de dincolo de vremuri, cum an cu an mă modelam prin greutăți și lipsuri. Am înțeles apoi că nu-s victorii fără să trec întâi prin valul mării, prin lacrimi, vorbe, ocări și zile învolburate în care să mă simt că port pe umeri chiar toți norii, menite toate să formeze în mine omul care învață cum să spere, să meargă drept pe vârf de valuri, fără să mai se simtă intimidat de faruri, de vorbe, oameni mândri, tauri, de mulți și arunca des cu tine în pomul ce-a crescut lumină. De când mi-ai pus pe suflet torța, s-a învolburat stăpânul serii și văd cum vrea ca să mă sperii de defăimări și chiar mizerii. Atâtea ispitiri și lupte, toate cu plan să mă înfrunte un uragan de lucruri slabe, de temeri, faimă și de amăgiri, ce goană! Am fost sărac lipit să plâng, dar am rămas tot pe pământ. Târziu am apucat la pâine, la lapte, aur, haine multe, dar nici atunci nu m-am lăsat orbit de bine, că știu că trec, nimica nu rămâne, doar ascultarea mea de Tine. Mă țin cu amândouă mâini de Tine, un singur lucru-i de valoare, cuvântul Tău în mine, ce onoare. Au fost atâția care să mă înhibe, să limiteze focul ce L-ai pus în mine, să-mi spună chiar că sunt un nimeni și chiar din mers să mă oprească, să mă alunge, să mă cheme, să mă răstoarne, să mă înalțe. Dar eu, cu liniște și pace, mă raportez înapoi la Tine, zâmbind că toate Tu le faci atât de bine și am rămas prin toate tot la pas cu Tine. De fapt, pe brațe Tu mă porți pe mine. Am sfințit deja decenii de când Ți-am investit talanții și zilnic văd, admir și caut să pot atunci să-ți spun că e mult argint și aur. E mult de când mi-ai pus în palme atunci talanții, m-ai mângâiat pe fruntea mea de fecioraș și mi-ai urat: fii harnic, privește zilnic înainte, nu te lăsa răpus de vremi și valuri. Cu mine vei putea învinge, prin Duhul Sfânt sunt zilnic lângă tine, talanții sunt de fapt semințe. Eu ud, iar Tu culegi victorii, eu spun și Tu uimit observi cum totul se împlinește, eu tornul lei și rana se oprește. Cununa e înainte, Tu mergi, culege, rabdă, crește. Nu te alipi nici când de glie, ce-am pus în tine îi pentru mine. Rămâi cu ochii ațintiți înainte, lucrează zilnic numai pentru a mea împărăție și așa vei secera în rodire până pe linia de la sosire. De atunci pășesc spre orizont, prin zile reci, fiori, tumulturi, neînțeles, adesea apăsat de hule, de vorbe alese,
care să mă doară și care să-mi aducă în suflet îndoială, trec și observ pe-a locuri, lume, dubii. Se uită unii așa de lung la fructe și mă întreabă, dar de unde ai așa de multe? Cum de tot mergi? Tu n-obosești pe munte? Ba, unii chiar mi-au și exprimat verdictul. Cum că aș fi un căutător de glori, cum că încerc din răsputeri să-mi făuresc un nume. Ce bine mi-e că mă găsesc în tine și voia ta e umbrelă peste mine. Ei n-au habar că stai la sfat cu mine și tu decizi, iar eu pășesc, stăpâne. Harul tău, Doamne, mi-e de ajuns și știu că fiecare pas a pus, tu, Doamne, doar tu mi l-ai spus. Da, nu-s plăcut, dar sunt iubit de tine. Nu m-aș fi rupt de dincolo de zări, din țări străine, de unde toate ne mergeau așa de bine, de nu era să-ți aud glasul care mi-a și călăuzit pasul. Acum rămân să ascult de tine cât bate încă inima în mine. Credință ți-am jurat și vie prin harul tău care mă ține. Muncesc, alerg din zorii zilei să crească Iisus a ta împărăție. Deosebesc cu grijă trupuți care mi-ai spus să-l văd cum este, întreg, nu doar așa în parte. Tu ai murit pe lemnul crucii și tu ne spui care s-ai tăi răscumpărați cu chin și sânge. Din orice neam și orice vreme, așa pe nume o să ne cheme. La ora trâmbiței, veghere, unul va fi luat, iar altul, care a obosit să spere, ori care a refuzat iubirea, va fi lăsat în urmă. Ce durere! Ajută-mă și de-i un an, o lună, o zi, o oră, să mă găsesc slujind în ascultare și a tăi talanți și alți 1000, Doamne, cu bucurie să ți-i dau atunci la plecare.